astăzi plecăm înspre Penang. Așa arată trenul. Ai chiar aici măsuțe, un bar la care poți să stai. Și ne-au luat și ne-au cărat și ne-au adus aici la cazare. Uite-te și tu ce oameni. Deci vedem. Thank you! Și am ajuns într-un final la mâncare, unde am luat niște dumplings-uri. În astea ați văzut ce nebuneau aici. Ar mai fi fost multe de mâncat, însă preferăm să ne păstrăm. Surpriza serii. Am mai mers puțin și am mai găsit o nouă stradă. Cred că aici e mica India. Dimineața la prânz și seara, asta este momentul. Bună dimineața! Este ora 7:01 și astăzi plecăm înspre Penang. Suntem destul de obosiți pentru că și ieri am fost toată ziua pe drumuri, însă abia așteptăm să vedem cum e acolo. Kuala Lumpur îți spunem papa, imediat vine Grab-ul și să înceapă drumul. Vom merge cu trenul, așa că fiți cu noi astăzi, va fi o zi super interesantă. Nu uitați să dați și un subscribe. Vezi vis-a-vis vreo mașină? Hai că am ajuns și la gară, trenul va pleca în vreo 20 de minute. E destul de multă lume pe aici și arată foarte civilizat gara, din câte mă uit așa împrejur. Să vedem cum o să arate și trenul, unde sper din suflet să am și priză, că vreau să mai lucrez. Acum, inevitabil, facem comparația și cu trenul din Thailanda, care da, era de noapte și avea mai multe condiții. Clar, nu facem comparația cu trenul din Vietnam, unde era el de noapte, dar era praf. Vedem cam cum o să fie aici, o să și filmez ca să știți ce așteptări aveți dacă călătoriți cu trenul în Malaysia. O ultimă informație cu care vă las înainte de a porni este că vom merge cu trenul până în Butterworth, după care vom lua ferryboat-ul pentru a ajunge în Penang. Deci urmăriți tot traseul acesta pentru că din câte am văzut este o destinație destul de căutată, Penang fiind o insulă foarte atractivă. Așa arată trenul. Ai chiar aici măsuțe, un bar la care poți să stai și zici că deja ești în avion, adică din punctul meu de vedere arată totul super fain, occidental de dreptul. Deci cam asta înseamnă să mergi cu trenul în Malaysia. Hai să intrăm și într-o toaletă să vedem cum arată treaba. Arată super tare toaleta, uite cât de mare, în cap aici 5 oameni. Și curat, curat. Vreau să vă spun că inclusiv la miros, nasul îmi este nederanjat. Foarte bine arată. Ia că s-a închis și ușa între timp. Da, de super mare. Uf! Tehnologii. Da, foarte șmecheră treaba pe aici. E reproșabilă de-a dreptul. Iar barul arată foarte cool. Am trecut mai devreme pe lângă el. Uite-l așa mai larg. Foarte tare. Bine la control. Hai că până am apucat eu să dau record, e 8 și 4 minute, la 8 și 3 minute trebuia să plece. Și deja trenul e în mișcare. Ăștia nu sunt sănătoși la cap. N-au întârziat nici măcar o secundă. O, frate, deci 8.03, deci la 8.03 a pornit. Un pic cam de necrezut. Ce părere ai, Iasmin, despre acest fenomen? Cum ți se pare? Mi se pare bine. Și au și inclusiv cameră de rugăciune. Dacă vrei să stai aici, uite, liber. Și ne mișcăm. Vreo 4 ore să stăm în tren, dar am timp să lucrez, că avem priză și net la telefon. Și ca să fie fericit și onlinerul din mine, există inclusiv Wi-Fi. Hai să vedem cum merge, să-l conectez și să-i dau și un speed test. Imediat că durează o lecuță. Hai ca la două. Hai să vedem cum merge treaba. Ia dat drumul. De timp avem și nașul. E aici lângă noi. Să vedem dacă împinge mai repede țeava de net. Of. Am început 2. Hai că s-a încărcat, să vedem că mai devreme încercam să mă conectez, dar eram sub un pasaj, acum suntem pe mijlocul orașului. Ia. Acum ia. Hai că voi pentru transport public să ai o viteză de 9-10, dar uneori am văzut că mai poate urca și mai sus de pe telefon. Nu e rău, e acceptabil, la hotel n-aveam. Îți faci treaba, Yasmin. Asta e clar, îți faci treaba.
Apropo că cine urmărește materialele astea, folosiți Brave pentru conectare la Wi-Fi publice, pentru mai multă siguranță. Asta teoretic e mult mai securizat. Bine de tot, adică 4 ore muncesc aici ca nebun. Ce frumos. Birou cu crăcănelele. Treaba e bine. Cât timp se face exportul la noul clip pe care îl vom posta pe YouTube. Am întâmplat pe mâncări care au fost Iasmin de a luat aici. Tot ce trebuie. De ce ai bine aici? Niște orez cu nimic. Pește. Pește. Asta e curry de pește. Aoleu, aceea de mărunt e? Da. Așa, ok, iar eu niște bolioneze la băiatul aici. E frumos, e bine, mâncăm. Se pare că a început rugăciunea. Ar trebui să-și pună comorașul. Cred că se duc cu covorașul în spate. Mă, tu ce faci aici? Cine e aici? Nu știu. Și iată ne ajung și pe peronul din gara Butterworth. Frumos arată trenul și din exterior. A fost un pic aglomerat, dar nu foarte tare. Este o zi de duminică astăzi, toată lumea vine pe aici pe la Neamuri, probabil. Acum ne dreptăm rapid spre feribot și nu știm exact ora, avem ceva emoții. Cazările am văzut că sunt și pe aici destul de scumpici, dar hai să vedem cum o să iasă totul până la urmă. Let's move it! De la peron până aici mai așa a fost drumul. Urcă, coboară, coboară, urcă, urcă, coboară, coboară, urcă. Am înțepenit de câte ori l-am urcat și cu bagajele astea în spate. Dar într-un final am ajuns la locul de unde se cumpără tichetele și de aici o să luăm biletele, așa se pare, după care vom intra în acea zonă de unde se va lua feribotul, să vedem exact ce embarcațiune va fi. Marea arată bine, nu sunt valuri, nu nimic, oricum am zis că durează la vreo 5 minute transferul. Am ajuns și la feribot, zici că este sub pavilion românesc care stea cu României pe geamuri. Sperăm că va fi o embarcațiune stabilă, oricum avem doar aici de trecut pârlează. Și cam atât, vorbești mulți turiști, dar... Foarte aglomerată. Foarte aglomerată, da, e tura de duminică. Sperăm că ajungem bine. Eram pe stradă și îi ziceam Iasminei, Doamne, dacă aș vedea... Thank you! Thank you! Și ziceam Iasminei, Doamne, dacă o să mai văd așa niște turiști care amărâți să care după ei tot felul de chestii, aș opri mașina să-i ajut. Și uite, oamenii ăștia s-au oprit necondiționat, fără să aibă niciun fel de pretenție și ne-au luat și ne-au cărat și ne-au scăpat de corvoada asta, mersului prin căldura asta de nelac Balamucu. Și ne-au adus aici la cazare. Uite-te și tu ce oameni. Am ajuns aici la cazare și uite, Iasmin, avem treabă. Deci, practic, tot deci ceea îți ce... spune toate preparatele specifice aici în zonă și unde să le mănânci. Adică îți dă și adresele. Challenge accepted. Câte poți să mănânci astăzi dintre astea? Știi, gen, ai 2 zile sau câte sunt, câte poți? 5, Challenge 6? accepted. Mă bag. Hai că și așa mi-e foame. Fish head noodle. Hai că mi-e foame. Începem cu asta? Hai. Merge și un cap de pește, nu? Între timp am ajuns și la cazare, unde v-am spus, ne-au lăsat oamenii ăștia, a fost o senzație de experiență, pentru că vă spun sincer, au o căldură, de sunt nădușiți, se vede și pe mine și pe Iasmin, curg apele pe noi, se vede așa în zare. Și uite, oamenii ăștia au oprit și ne-au luat în mașina lor și ne-au adus aici, să le dea Dumnezeu sănătate, că foarte frumoși au fost. Și nu numai ca asta, dar ne-au și spus ce preparate să mai mâncăm, au fost super amabili, ne vedem cu ei marți și uite, ne-am făcut prieteni pe aici. Foarte tare, mi se pare foarte frumos să vezi așa urme de umanitate, sau nu urme, chiar dovezi de umanitate din partea oamenilor, fără interes, deci total dezinteresați, nu aveau niciun fel de urmă să aibă ceva de profitat de pe urma noastră. Iar aici la cazare este cu caracter sportiv, se pare, adică avem cazare cu tenis. O să întrebăm imediat care e treaba. Do you love tennis? This is our boss's collection.
Boss's collection. Maybe he heard about Simona Halep from our country. She is a famous tennis player. Deci aici e colecția bossului. Uite aici cu diversi jucători. Deci e clar că e pasionat. Aici cred că e de badminton. Deci sunt alte tipuri de paletuțe. Dar în orice caz o cazare foarte nice, așa, și foarte vivantă. Foarte tare. Foarte frumos. Hai să vedem. Uite ce de pește aici. Aceasta este și camera. Am luat-o pe ultima sută, chiar când eram în tren, adică n-am luat-o din timp, dar Iasmin s-a descurcat ca de obicei foarte bine, în sensul în care e o cameră intimă, frumoasă, autentică, plină de culoare, umbroasă, răcoroasă, pentru că nu mai puteam de cald. Și după cum se vede, are un pat generos în care ne putem tolăni. Un birou unde se poate lucra, Doamne ajută, sigur că da. Chiar și un frigider, aer condiționat. Toaleta arată decent. Spun decent pentru că mai are pe aici. Da, mai are scoruște un pic vopsea pe aici, nu e un dezastru. Măcar nu uzi toată baia. Da, asta e bine, că are dușul izolat, la asta se referă Iasmin, în sensul că nu e dușul comun cu toaleta, ceea ce înseamnă de obicei apă peste tot. Da, deci e o cazare foarte ok din punctul meu de vedere, chiar plăcută. Adică te simți bine. Bugetul nostru era mai bine. Da, nu prea e în bugetul nostru, dar nimic nu prea e aici în bugetul nostru ca și prețuri. Care e, da. Mâncarea e, dar cazările nu, pentru că sunt puține din câte am înțeles și scumpe. Aici fiind 22 sau 23 de euro pe noapte, ceva care o face pe Iasmin să leșine, dar na, ce să facem? That's the way it is, cum s-ar spune. N-avem încotro. Dar Bun. poate ar fi, dacă am luat pe ultima 100, cine știe. Ei, mai căutăm, mai vedem dacă găsim în zilele viitoare altceva. Deocamdată e foarte ok. O să închei în curând pentru că, sincer, suntem leșinați de obosiți de azi dimineața pe drumuri. Și aici se anunță deja un power nap așa pe la prânz, fiind și duminică, totul stăm un pic așa mai chill. E cald afară. Și e mult prea cald afară. La night market, dar mai încolo. Da, clar. Se lasă cu leșinuri. Bun, încheiem aici, ne auzim mai târziu. După ce ne-am încărcat puțin bateriile și la propriu și la figurat, ne-am încărcat și telefonul să fie full, să dăm drumul la filmare, am ieșit să hoinărim pe străduțele acestui minunat oraș, care parcă la tot pasul ne așteaptă, să spunem așa, cu picturi pe pereți, cu mâncare delicioasă. Stați așa că am numit exact un perete, cum se întâmplă de obicei, un perete mai nepictat, dar altul în zare. Ia uitați ce frumos este. Sunteți pregătiți? Nu cred că este cel mai spectaculos. Nu e cel mai spectaculos, dar era așa random cum am luat-o noi pe aici pe o stradă la plimbărică. Orășelul și aici cred că populația majoritară poate, din ce n-am citit până acum, deci vă spun așa ca turistul neinformat, dar uitându-mă așa după scris și după cum arată, probabil tot populația de origine chineză. Mix, sunt mix. E clar că e mix. E mix, adică nu, deci ei sunt familii formate, gen s-au împreunat. E o amestecătură. Da, adică nu că aici locuiesc malezieni și aici chinezi, ci pur și simplu ei ca origine se trag din Malezia și din China. Și așa la orice colț de stradă mai găsești câte o cafenea din asta așa foarte drăguță. Peste tot pe unde mergi ai un feeling ăsta fain, așa intim cumva. Cam asta simțim până acum. Suntem cu GPS-ul în mână și vom ajunge în curând, pentru că Iasmin a găsit două variante de unde poți mânca. Deci așa zisele mâncătorii. Mâncătorii care deja sunt organizate în niște street marketuri. Sperăm, da? Ne o foame de pai de mama. Mie nici nu mai mi-e, adică eu... Da, am sărit de etapa aia, am băut apă, a sărit dacă foamea. am trecut de momentul ăla culminant, acum... Era și foarte cald mai devreme când am venit, când au ajutat oamenii ăia să le dea Dumnezeu sănătate. Era cald rău de tot și când ți-e cald rău nu prea mai mă intră și mâncarea. Dar acum, după ce ne-am odihnit puțin
Și bine, nu am dormit, dar nu se înțelege cearcănele astea de leam pe față. Noi n-am dormit, da. Eu am ațipit puțin, dar încă mai am nevoie de multă odihnă, se vede pe fața mea. O să trebuiască acum să avem și grijă de trupurile noastre și am văzut atât de multe tipuri de mâncare pe aici încât a devenit deja, a văzut și pliantul a filmat, o provocare foarte faină. Hai să vedem ce o să găsim pe aici de mâncare. Până atunci ne bucurăm de drum. Ia uite, are râd. Da, are râd de porc. Caracatiță, tot ce vrei. Caracatiță, ceva prăjit. Sosici, cred că are și tofu, cred că are tot ce vrei. Da. Toate variantele. Hai să mai vedem. Hai să vedem. Râd cu ăla nu e. Râd vegetarian aveți? Aici? Iar, uite. Nu mai nebuni. Nici nu știm ce să cerem. Ne uităm deocamdată. Aici pot să mănânc ou din ăla fermentat, balut? Nu. Aș putea încerca orice. Astea sunt toate tarabele. Dacă vrei, putem merge și la cealaltă. Păi cred că mergem și la cealaltă, că se pare că tarabele s-au terminat sau e prea devreme și n-au venit. Mai multe. Poate nebunie. Se pare că aici erau doar 4 gherete din astea și acolo mirosea cam ciudat. Am zis că mai bine nu ne aventurăm aici și așa că mergem la următoarea zonă de mâncare, undeva un pic mai departe, la vreo 7 minuțele de aici. Rezistăm încă, dar sunt foarte încrezător că vom găsi ceva delicios. Mai bine luăm un biscuițel de la cazare, că aveam biscuițe gratis, dar am zis să nu-mi stic poftă. Vedeți? Biscuițelul ar fi fost aur. E foarte drăguț cum au și trotuarul, că aici e șoseaua și pe aici mergi. Cred că am mâncat cu ceva picant, era un domn de care. Drăguț. Dar nu e prea multă lume pe stradă. Nu e, la ora asta nu e nimeni pe stradă. Nu e nimeni cu... Cine știe? L-a filat cu străunul de la picanterii. Uite și pe aici. Hello. Intrările astea drăguțe. Foarte fain. Am găsit și noi o coadă și ne-am pus la ea. În capăt e domnul Mafia. El este domnul Mafia. Face show cu... Nu știu ce face el pe acolo. Dar în orice caz am văzut că e coadă, am văzut că sunt mai localnici și am zis gata, asta e. Muzică frumos pe fundal. Tot acum așa, autentic. Uite, ăsta e el. E același domn? El e? Acolo. Seamănă. Deci vezi, are... Vezi că e brand aici. Uite. Toată lumea e fiartă puțin. Uite, ăsta e tipul din spate. Dă-i înapoi. Da, mă, de ce rău? Hai. Deci suntem aici la locul potrivit. Nu contează. Vrei să... Hai să mergem, te rog, că nu vreau. Ce vrei? Nu vreau să-mi iau acum, că noi n-am mâncat nimic și o să ne umflăm iarăși cu desert. Și după nu o să mai mâncăm mâncare și... Haide! Eu îmi fac o promisiune mie aici în fața camerei că tot o să mâncăm de aici odată în această excursie pe care o avem aici, în această stațiune. Pentru... Cu mine te-ai consultat? Deci nutriția nu ne jucăm cu ea. Trebuie să mâncăm sănătos. Păi și ce? Deserturile mai încolo. Stai că am ajuns pe altă stradă, ia. Păi aici? asta e toată și stai gherete. Deci am ajuns pe strada unde se mănâncă. Ia uitați aici ce flamă are. Mamă, ce fierbe treaba acolo. Ce părere îți faci? Uite, că aici ți le prepari singură, direct, la fața locului. Da? Da, așa pare. Sau nu știu, vezi că uite, fiecare și ia câte o țepușă în aia, bagă la gert acolo. Deci e un fel ca un fel de bufet. E ca un fel de bufet suedez unde te fierb cu alții. Vezi, uite, domnul a venit și-a luat frigăruia și o bagă și la el acolo în oameni. Cred că sistemul e așa, că vezi, sunt niște culori acolo, roșu, portocaliu, vezi? Și ele sunt organizate pe acele culori.
Dar eu nu înțeleg ce trebuie să facem, trebuie să ne gătim noi, musgătite. Păi da, uite, cu doamna asta ce mâncăm aici, ne înghesuim cu ea. Nu știu, întrebăm. White? Ah, Okay. Is Deci, spring roll this? huh? This is spring roll? Yeah, inside just vegetable. E simplă treaba, deci practic noi avem culori. If you want to let it hot, dip for 1 Yes, second. yes, If not, you can just put the Avem sauce. culorile la I'm looking finală, maybe to ask you, like, I don't know, în something. sensul în care, după cum se vede, fiecare se puște din asta are câte o floare pe tot ei, am prins If you want treaba. pure vegetable, it's this one. După care ți-a dat o farfurioară, bagi la fier care sunt de fiert, genul minut dacă ai ceva de nepreparat, am făcut și tipul de aici. Apoi spui sosurile pe care le dorești și mănânci până nu mai poți. Cam asta e treaba. Nu ți se pare azi? Da, și sunt bune prețurile, nu? Și stăm aici, lângă fierbătorie. Hai, bagă! A trebuit să mă duc să scot niște bani de la un bancomat și pe drum am găsit acest templu. Dar uitați-vă ce ard, adică e ca un fel de... Ia uitați-vă ce frumoase sunt. Ce interesant, n-am mai văzut până acum, snickel. Nu miros ele neapărat a parfum sau ceva, mai mult a hârtie, mai mult a lemn miros. Dar uitați-vă ce interesant sunt. Și am ajuns într-un final la mâncare, unde am luat niște dumplings-uri. În astea ați văzut ce nebuneau aici? Super tare ce s-a întâmplat. Să nu te ardă. Sunt bune? Că am văzut un om a basculat 5 odată. Sunt niște din astea, mi-a sărit de sos. Dumplings, găluște cu carne. Dar sunt prăjite, asta e chestia. Prăjite. Ia uite-te la ouăle alea de pe ele. Ouă vechi. Century eggs. Pot fi și de 1000 de ani, nimeni nu știe. Nu știe, Cred deci- că le lasă într-un beci și după aia la nepotul, stră-nepotul le ia din beci care apucă. Cum se lasă la noi țuica la ocazii speciale, așa se lasă ouăle alea. Da. E bun asta. Ideea e foarte mișto, că practic ți le faci tu aici, le bagi la fiert și îți alegi ce vrei. E foarte faină treaba asta. Mănânci ce vrei, cât vrei, cum vrei. Și ieftin. Am găsit aici noi atracții, ceva crocant, ceva... Ce poate fi? Ceva bun, nu zici. Mănânc doar marginea. Doamne, cât îmi place ce se întâmplă ce și pui sos dulce, acrișor, pui sosul de toate genurile. Mâncăm aici cu toții, ne băgăm gură în gură. Cum e? Foarte bun. Dar ce vrea să fie? Nu știu, n-am gustat dinăuntru, dar are gust oriental. Gust oriental. Bun, bun. Urmează aici, astea sunt prețurile. Cel mai scump e 2,20, adică pe 2,50, cel mai scump figării. Și majoritatea sunt bune. Dar ouăle astea vechi, alea au fost mâncate primele. A fost bătaie pe ouăle alea. Doamna a făcut refilul la ouăle vechiuțe. Deci aici e cel mai frumos business ăsta. Practic e niște ouă care sunt foarte vechi. Și ce pui mine au fier? Nu știu, nu Eu aș încerca. Nu azi. Aici au și meduză. Nu știam ce e asta. Au meduză, au, nu știu, cred că trebuie să ne mai uităm pe la oamenii ăștia ce mănâncă și să înțelegem că noi nu n-am prins nicio mișcare aici, stăm cu farfurile astea goale, noi doar ne uităm. Am găsit și limbă de porc. Limbă de porc cu castravete. Elegant, da. A fost super bună și limba asta de porc. Ar mai fi fost multe de mâncat, însă preferăm să ne păstrăm, da, mai venim. Preferăm să ne păstrăm aici starea, pentru că mai avem multe de explorat, adică ăsta e primul stand la care ne-am oprit. Very good. Don't know. Okay. We don't know. We Until stay we as long. eat everything. Okay. We eat everything, then we leave. Okay. Se figăruie din alea. Deci vă dați seama că am mâncat 6 figărui cu 9, Vieți. adică vreo 11 lei. Hai, da? Da, da, am mâncat gen limbă de porc, crevete, alt crevete, spring roll, nu știu ce. Puteți să mănânci și ou de la vechi.
Da, ăla vechi era 1,2 ceva. Deci ăla era cel mai scump. Surpriza serii. Am mai mers puțin și am mai găsit o nouă stradă unde nou și nemai văzut și nemai întâlnit se mănâncă iarăși Cred că aici tot e mica India. aici e mica India, da, ai dreptate. Mamă, bem niște masala tea de nu te vezi. Hai să bem masala timp. Păi sigur, am văzut că se Da, vând. da, masala, miroase deja. Miroase, Da, uite. masala Mamă, ce și- sunt astea? Clătite, împrăștiate? Vezi? Clătite împrăștiate? Zici că domnul n-a mai avut material și le-a făcut așa. Da? Vezi? Ce nebunie, uite și în spate acolo. Păi hai să încercăm un roti din ăla, ca să o dăm din... Acum o dăm din chinezescă în indiană, la colț de stradă. Stai că nu știu ce au. Asta e roti jala, să știi. Aha. Roti jala și vezi că se mănâncă cu curry chicken. Eu vreau simplu să seama, dar e Aha, aha. pe mine. Bun, hai să mai căutăm. Ia uite, domnul, ce scul are acolo să facă modelul, vezi? Că nu face așa, vezi? Dacă ne mai uităm, noi cred că ne și vinde scula. Seriași. Hai. Eu m-am tăcut cu asta, probabil. Deci aici suntem în cartierul Mica Indie, așa se numește. Uite, tot, peste tot vezi pe mese este masala tea. Uite ce au oamenii ăștia, vezi? Deci sunt pe masala tea fierți. Dar trebuie să aibă undeva unde se poate da la pachet, că aici... Iau la pungă, se Păi poate. ți-i pun în pungă, dar eu cum beau din pungă, Cu serios? paiul, cu paiul. Îți bagă un pai în bai. Am văzut eu că pleacă mereu. Vreau din pungă. Am înțeles. Bine, o să-ți dea un recipient special. Da. Hai să vedem și aici ce, că e înghesuială. E clar, unde e înghesuială, aici e treaba. Ia uite pe aia mică gustat. Gustat direct din... Aia mică gustat direct din ăla. Le-a băgat degețel. Aici e mica Indie, uite, au început să apară hainele, au început să apară viața, muzica, aglomerația. E totul într-o mare înghesuială, totul e... Ce să zic, nici nu știu unde să te mai uiți, că-ți fug ochii în toate direcții. Peste tot pe unde te plimbi pe cartierul ăsta sunt numai țesături, numai bijuterii din asta. Am văzut și aur, mai văd pe aici pe acolo, ia uite, sunt acolo pregătiri. Îți place aici, la Mica Indie? Vreau să terminăm filmul la India. Am rămas Iasmin cu gândul la filmul indian pe care l-a văzut în autocar și nu s-a mai terminat cu Raj Kapoor. Nu cred că așa-l cheamă. Nu știu, așa, ăsta e singurul actor indian pe care îl cunosc. De-aia, tot îl repet obsesiv. Bai. Ne-am luat un masala tea, că nu știam cât e de bun, așa că am luat unul, n-am știut să luăm două. Mamă, da. Deci masala tea mi se pare că e sinonimul... Hai să mergem mai încolo, că e Ia. muzică. Mi se pare că e sinonimul unei turte dulci, Da, dar exact. făcută ceai. Exact, turtă dulce făcută ceai, cam asta e masala tea, dacă Are n-ați... aceleași condimente, dacă mă întreb pe mine, ca în turta dulce. Exact, Imbir, da. scorțișoară, puișoare Exact. și lapte și ceai negru. Exact, foarte mișto e ceaiul ăsta și se bea la pungi, se bea în cantități industriale, se bea în orice poziție, masala tea, dimineața la prânz și seara, asta este momentul. Revenire, că ne distram aici, deci Raj Kapoor de fapt nu e Raj Kapoor, e Salman Khan. Când da Google. Ne făceam pe aici de cacao, că vorbeam cu oamenii, dacă era să zicem că nouă ne plac filmele cu Salman Khan, era cam pe old, așa. Nu mă curaj ca Cu Raj Kapoor. Lasă așa, nu? Ne-am făcut harcea-parcea. Dar E masala foarte tea e bun. Masala tea e tare și stăm aici și suntem pe stradă, bem masala tea-ul și facem watching. Ne uităm care e treaba. Inclusiv acolo vis-a-vis e un domn care o să filmăm imediat. Are în loc de spray paralizant, are dita mai shotgun, nu? Dar nu știu dacă, da, e cam subțire, nu știu dacă nu cumva e de jucărie.
Că prea el e îmbrăcat la tricou și cu shotgun-ul, adică dacă e ceva de scandal, sigur și-o încasează. Și vedea el mai rău. Și mica Indie a început să se lase așa un pic soarele peste zonă. Și e o animație aici de v-am zis, noi stăm așa cu ceaiul și ne uităm pe aici. E o zonă foarte mișto de watching. Mi-a venit ideea cu Salman Khanul pentru că aici n-am mai văzut de mult magazin de casete, video. Deci înăuntru acolo sunt casete și chestii de cumpărat, da? Nu e Netflix and chill, aici e pe old, e cum trebuie. Iasmin a rezistat ce a rezistat să nu intre în magazine, dar azi gata. E pe principiu acum ori niciodată. Uite ce frumos. Aici am descoperit cel mai revoluționar concept de magazin. Omul are boxa și microfonul, deci el și vinde. Băiatul și vinde, acolo este și DJ. Face și pachete, aranjează și numerașele, nicio problemă, deci e multitasking. Așa ceva n-am mai putut. Remarcam ce interesant e că aici e un templu hindus, în zare se aude citirea Coranului și se vede, exact, se vede moscheea și asta ni se pare interesant, cum într-un spațiu, și aici e slujba, ia auzi. Aici e slujba de la hinduși, în zare se aude moscheea. Da, e clar că toată lumea și-a sincronizat programul, ca și oră, adică l-a pus. Probabil că tot așa au legătură cu soarele și... exact. Noi nu intrăm în polemica asta religioasă, dar suntem destul de convinși că Dumnezeu e unul pentru toți. Manifestat în diverse forme. Și am încheiat. Aici am ieșit din zona Indiei și am ajuns în zona arăbească. Și acum alte dansuri. Alte dansuri, alte distracții. La omul unde era mai devreme coada aia mică la care am zis să nu stăm că n-are sens. Surpriza zilei, coada a devenit mai mare, mult mai mare, mult mai mare, mult mai mare, enorm de mare, exagerat de mare și așa mai departe și într-un final am ajuns la capătul cozii. Literalmente am stat la coada asta vreo jumătate de oră, poate 45 de minute chiar. E incredibil ce se întâmplă, însă am zis dacă am stat 10 minute că nu plecăm acum, hai să mai stăm încă 10 minute să nu plecăm acum. Ce bine ai fost să plecăm după primele 10 minute. Da, mai avem un picuț, exact. Cert este că interesant de văzut cum funcționează oamenii în mentalitatea asta de a se aduna. Pentru că noi acest business nu l-am găsit pe nicăieri, nici pe Google, nici pe Instagram, nici pe Facebook, nici pe TikTok. Nu avem nicio recenzie pe Google, Da, pe Instagram nu era cine știe ce popular. Da, deci pur și simplu funcționează filozofia maselor, ca să zicem așa. Cert este că noi ne vom lua această prăjiturică la pachet și mai apoi o să mergem acasă să ne uităm la Asia Express. Micile plăceri ale vieții. Micile plăceri ale vieții, reușim și noi să uităm duminica la treaba asta. Da, și deci cam asta e plăcerea noastră, luăm prăjiturica asta și mergem apoi acasă. Deci aici e locul unde se face spectacolul. Dacă vreți veniți aici, să stați o oră la coadă. Glumesc, a meritat, dar la fel de bine e pe la Dristor aceeași treabă, aceeași experiență. Anyway, ne-am distrat. Ce frumos este acest cadru cu moscheea și cu luna acolo sus. Deci este semiluna și la moschee, este semiluna și sus. Pe cer.